Până aceștia sunt vloggerii mei. Uitați. Da. Nici că n-a ajuns bine iarna. Da. Noi încă mai avem bradul. Haideți să vi-l arătăm. Uitați, acesta este bradul. Aici avem un copac. Da. Și aici un copac. Da. Aici avem niște pitici. Și aici este albă caldă. Așa o vedeți mai bine. Și aici un calendar care este lui tată. Ok, avem și pe aici și pe aici. Da. Sper că v-a plăcut.